Refolosește conținutul. E un îndemn. Și astfel beneficiază de una dintre cele mai eficiente strategii de content marketing. Iată un exemplu concret. Să spunem că ai un articol de blog foarte bun. Știi asta pentru că ai văzut cifrele din Analytics. Cititorii tăi sunt foarte interesați de ce comunici tu în articol. Preia o parte din articol și transformă-l în citate pe care să le poți pune pe vizualuri pentru Instagram. Filmează-te folosind articolul drept script, în maxim 1 minut pentru Facebook și Instagram sau în maxim 10 minute pentru YouTube și LinkedIn. Ai mai multe articole pe aceeași temă care se completează perfect? Minunat! Adună-le pe toate într-un material valoros tip e-book gratuit și folosește-l pentru a-ți mări baza de adrese de e-mail. Trimite un newsletter care are la bază articolul tău și îndeamnă abonații să citească mai mult chiar la tine pe site. Oferă posibilitatea cititorilor tăi să distribuie articolul sau porțiuni ale sale în social media. Content marketingul este extrem de eficient, mai ales atunci când ajunge la publicul tău țintă prin mai multe canale de comunicare. Informezi, educi, distrezi și în același timp te poziționezi ca expert în domeniu și câștigi încredere. De aici și până la conversie e un pas atât de mic. Începe să creezi conținut valoros chiar de acum.